project down. Și cu timpul se părea că acest proiect va fi închis. We had learned many things, but she was not doing well. Am învățat prin acest proiect multe lucruri, dar femeia pe care vreau să o tratăm nu s-a vindecat deloc, nu a făcut niciun progres. Much of our research data had been publicized. Multe din lucrurile pe care noi le-am făcut, le-am cercetat cu această ocazie, au fost publicate. And some men came to us that we were to find out were from the government. Niște oameni au venit la noi și apoi am aflat mai târziu că erau din partea guvernului. They were from the CIA and the FBI. Veneau de la CIA și FBI. And they asked us to develop a little microchip for identification. Și ne-au cerut să proiectăm acest microchip pentru identificare. This was to be used not in human beings, not in animals, but to be put in drug shipments to catch drug dealers. Acest sistem urma să fie pus nu în animale sau în oameni, ci va fi pus cu transportul de droguri, de medicamente, ca să identifice pe traficanții de droguri. They came with a lot of money. Și au venit și mi-au oferit foarte mulți bani. And so we were willing to do whatever we could. Așa că am fost gata să facem tot ce ni s-a cerut. I want to tell you at this point that I was not a Christian and I did not want anything to do with Christians. La timpul acesta în care eu lucram la acest proiect, vreau să vă spun că nu eram credincios și nici nu aveam să am de-a face nimic cu credința în Dumnezeu și cu viața de credință. But I had married a young lady who was a Christian. Dar eram căsătorit cu o tânără femeie care era credincioasă. She wasn't a very good Christian, so I thought I could take her out of that. Nu era așa de grozavă creștină cu pisapăromie și am crezut că cu timpul am să pot să o scot de la viața de credință. The problem was she had a mother-in-law. Problema ei era că avea și I had a mother-in-law, excuse me. avea și o mamă ea, deci aveam și o soacră. And she prayed for me. Și mama soacră s-a rugat pentru mine. I told her to leave me alone. I did not want her to pray. I-am spus, lasă-mă în pace, nu vreau să te rogi pentru mine. I moved as far away from her as I could get, so I wouldn't have to listen to her prayers. M-am mutat cât am putut de departe de ea ca să nu mai trebuie să ascult la rugăciunile ei. God knows no distance in prayers. Dar Dumnezeu nu cunoaște distanță atunci când cineva se roagă, când rugăciunea este la lucru. Now that I've said that, I want to go back to the project. Și pentru că v-am spus lucrul acesta, vreau să ne întoarcem la proiectul despre care am început să vorbim. We had developed the first identification device. Am proiectat și am conceput primul aparat de identificare. And it was completed in the early 70s. Și a fost completat acest proiect în începutul anilor 70. They came back to us and they said, we want something better than that. Și au venit înapoi la noi și ne-au spus, vrem ceva mai bun decât ce ați făcut până acum. And so we said, if you have enough money, we can develop anything. Și le-am spus, dacă aveți bani destui, nu putem să concepem orice, să proiectăm ce vreți voi. I was not alone there. There were 100 people involved in the project. Proiectul acesta nu era numai al meu, singur lucram la el, erau 100 de oameni care lucrau împreună cu mine. Some were from General Electric, some from Motorola. Unii erau de la compania General Electric, alții de la Motorola. Some were from the Bell Laboratories. Alții de la laboratorul Bell. Some were from the Boston Medical Center. Și alții de la Centrul Medical din Boston. And some were from Stanford University. Și unii de la Universitatea Stanford. My responsibility was project leader or the senior project engineer. Și responsabilitatea mea eram conducătorul proiectului sau inginerul senior. We began to work on the design of a microchip. Și am început să lucrăm, să proiectăm acest microchip. That when it was completed, astfel încât a trebuit să fie, când a fost terminat, was 0.75 millimeters in diameter, avea un diametru de 0,7 mm, 7 millimeters long. 7 mm lungime. It was the size of 1/4 of a grain of rice. Era de mărimea a patra a unui bob de grâu, o pătrime a unui bob de grâu.
de orez. Rice. Again, I want to say that I was not a Christian and there were no Christians there. Și vreau să vă spun că nici eu nu eram credincios și niciunul dintre cei care lucram nu știu să fi fost credincioși. They said they wanted this to have a power source and be able to emit a signal. Mi-au spus că acest microchip care l-am făcut trebuie să aibă o sursă de energie ca să poată să transmită. And they told us they wanted us to use lithium as a battery source. Și ne-au spus că pentru bateria care va trebui să alimenteze să folosim litium, elementul acesta litium. Lithium's used in watch batteries, it's used in heart pacemaker batteries, it's used in a lot of places. Litium e folosit în bateriile de la ceas, în cei care au pacemaker, nu știu cum zice pe românește, la inimă, ca să regleze bătăile inimii. I designed into this microchip a little charging circuit that would charge that battery. Și am făcut ca să aibă și o linie prin care să se încarce aceste baterii. This sounds like a lot of technical things coming together, but if you'll bear with me 1 minute, you'll see what God has laid out about this microchip. Se pare că aici să vorbim de niște lucruri tehnice care nu prea văd că au vreo legătură, dar Dumnezeu a lucrat și în privința aceasta în ceea ce s-a făcut și o să vă exprim mai târziu de ce vă spun aceste lucruri. When we discovered that we needed to be able to charge that battery, Când am descoperit că trebuie să încărcăm această baterie, I needed a temperature change, a change in temperature to cause current to flow through that little charging circuit that would charge the battery. aveam nevoie de o schimbare de temperatură ca să poată să treacă un circuit prin baterie ca să o încarce. So we began to investigate and find out where in the body does the temperature change the most rapidly. Și așa că ne-am dus și am făcut cercetări să vedem în care parte a corpului temperatura se schimbă cel mai mult. We spent over $1 million in taxpayer money. Am cheltuit $1.000.000 în proiectul acesta din banii celor care plătesc taxele. And when the results came back, Și când au venit rezultatele, there was a lot of information. era foarte multă informație în legătură cu proiectul acesta We divided it up amongst 3 teams și le-am împărțit informațiile în 3 echipe care să le studieze and then came back together with that information. și apoi ne-am adunat împreună ca să discutăm informațiile acestea. It was determined that there were 2 places in the body that were ideal for the microchip. Astfel am ajuns la concluzia că erau 2 locuri în corpul omenesc care sunt ideale pentru a plasa acest microchip. One was just below the hairline on the forehead. Una era chiar lângă păr, pe frunte. Every mother checks their child's temperature right here. Toate mamele verifică temperatura copilor aici pe frunte. So we could have paid the mothers $1 million and Puteam să le saved plătim la the mame money. $1.000.000 și ne spuneau ele rezultatul. Nu mai trebuia să facem cercetări. I never saw a mother check their child's temperature on their ankle. N-am văzut nicio mamă să verifice temperatura copilului la glezne. Always right here. Totdeauna aici pe frunte. The other place was the hand, the right hand preferred, because most people are right-handed. Alt loc era pe mâna dreaptă, pentru că majoritatea oamenilor sunt cu mâna dreaptă. Dreptaci. This didn't bother me, and it didn't bother anybody else on the team. Nu ne-a deranjat lucrul acesta nici pe mine, nici pe ceilalți din echipă. The hand seemed a good place. Nobody wanted it here. Mâna aia se părea că e cel mai bun loc, pentru că nimeni nu prea vrea să o pune pe frunte. And so the design work, everything was completed, the microchip was done. Astfel că munca a fost terminată, proiectul a fost încheiat și microchipul a fost proiectat. You are seeing it now on some of the Discovery Channel presentations. There are people who have received it already. It is real. It's not something that's coming way down the road. Vă uitați road. la televizor, ați văzut pe canalul Discovery că vorbesc despre lucrul acesta și sunt oameni care deja l-au. Deci nu e ceva care fantezie, e ceva real. Now